domnule președinte, ședinței, dragi colegi. Prezenta inițiativă vine să rezolve una din problemele cu care noi ne-am confruntat în această perioadă de criză politică, putem să o numim continuă și de durată. Și necesitatea acestui proiect vine și în contextul în care astfel de repetiții noi avem cu regularitate de odată la un an și careva luni. În speță, proiectul vine să ofere unui guvern care se află în demisie dreptul de a încheia tratate internaționale. Această modificare se operează la articolul 15 a legii cu privire la guvern și anume prin excluderea alineatului 2, litera D din articolul 15. Se credea anterior că un guvern în demisie are careva atribuții foarte limitate și una din aceste atribuții ar fi fost imposibilitatea de a încheia tratate internaționale, deoarece se credea că de fiecare dată un tratat internațional neapărat impune și obligativitatea asumării unor costuri sau unor angajamente bugetare. Iată, timpul ne-a arătat că acest lucru nu este chiar adevărat. Și exemplul care noi l-am avut în această lună a martie și aprilie, atunci când am ratat acel împrumut de 60 de milioane de euro, și nici nu împrumut, dar chiar donații din partea Guvernului României, este un precedent care ne demonstrează că prelungirea sau extinderea unui acord sau unui protocol cu un caracter tehnic ne-ar fi permis astăzi să avem 60 de milioane de euro mai mult pentru proiectele sociale, pentru comunitățile noastre și pentru, în mod special, pentru educație. Bani atât de necesari. Dar o a doua problemă care se părea că justifica existența acestei norme în legea cu privire la guvern ar fi fost careva interdicții sau restricții constituționale. Iată că se pare că noi am uitat despre hotărârea numărul 7 din 2013 a Curții Constituționale, care, așa cum prevede și Convenția de la Viena din 1969 cu privire la dreptul tratatelor, a recunoscut constituțională o competență a guvernului demisionar vizând semnarea acordurilor internaționale, atunci când semnarea acestora este necesară pentru executarea legilor deja adoptate de către Parlament sau dacă acestea sunt necesare pentru asigurarea securității interne și externe, menținerea stării de legalitate, a stabilității sociale, economice, financiare, politice și pentru evitarea efectelor fenomenelor naturale și ale factorilor imprevizibili care prezintă pericol public și acestea fiind cuprinse într-un șir de acte normative. Într-o susținerea constituționalității competenței menționate a Guvernului în demisie, Curtea a subliniat că termenul de politică externă este tratat de Curte ca totalitatea obiectivelor și acțiunilor pe care și le asumă un stat pe planul relațiilor internaționale, precum și totalitatea metodelor și mijloacelor prin care statul acționează pentru realizarea acestor obiective. Și în domeniul politicilor externe, guvernul poartă tratative, ia parte la negocieri, acordă împuterniciri pentru inițierea negocierilor, semnează tratate, încheie aceste tratate și asigură îndeplinirea lor. Un exemplu simplu, atunci când avem tratate internaționale în curs de executare, noi nu putem cere unui guvern demisionar să înceteze să le execute. La fel, Curtea observă că din definiția constituțională a sferei de competență a Guvernului, al cărui mandat a încetat, și anume textul îndeplinește numai funcții de administrare a treburilor publice, de la articolul 103 alineatul 2 din Constituție, nu rezultă vreo limitare referitoare la natura măsurilor care pot fi adoptate de către acest guvern. Și interpretarea teleologică a acestei definiții presupune că acest guvern poate să se conducă de criteriul necesității, adică să adopte doar acele măsuri care urmăresc să soluționeze 3 categorii de probleme, și anume treburile cotidiene care îi permit statului să funcționeze,
treburile în curs, care au fost inițiate de guvernul cu puteri depline și care trebuiesc finalizate, și treburile urgente, care trebuie soluționate în mod imperativ pentru a evita pericole foarte grave. Mai mult decât atât, să nu uităm că competența finală în aprobarea tratatelor internaționale aparține în primul rând Parlamentului, care poate fi acel filtru de a stopa sau a da curs în continuare acelui tratat internațional atunci când consideră că el vine în contradicție cu norma constituțională sau cu competențele unui guvern demisionar. Spunând toate acestea, dragi colegi, vă invit să susținem acest proiect de lege pentru a evita pentru viitor alte situații rușinoase în care ne-am pomenit noi în acest an.